Vă salut, dragi prieteni, bine v-am regăsit în anul 2021. Vreau să vă urez un an nou fericit, în continuare, cu sănătate și cu bucurii. Și vreau să vă arăt iar ce noutăți am să vă zic, cu ce noutăți am început anul. Azi e 6 ianuarie, ziua de apă botează, mâine Sfântul Ion, la mulți ani tuturor ionilor. Aici vreau să vă arăt un cuib de dimineață, să văd cum reușesc să ajung la el. La iepurița de secuiesc. Așa. Și vreau să ajung acum la iepuraș. Am pus un pic mâna pe ea, mama e speriată. E protectoare. Nici nu știu că dimineața l-am găsit și o trebuie să plec la muncă. Ia să scot de aici să vedem ce avem. Nici nu știu, e la prima pătare. 2. 3. Hai că mai are ceva pe aici. Asta e a patrulea. Așa. 5. 6. 7. Trebuie verificat cuibul. 7 bucăți. Doamne ajută. Am avut un an și anul trecut majoritatea cu 7. Le bag înapoi la loc, le acoperim un pic, trecem la următorii. Aici vreau să vă arăt pe păpușa, acum ar peghecearce cuibul. A fost montată deodată cu asta la altă, din coacea. Hai că-i deschid, hai că nu mai deranjăm. Astea au fost montate pe data de 6 decembrie, în ziua de alegeri. Asta o pe dimineață, asta hibridul de mamă California, tată secuiesc. Asta e la a doua puiere. Cum zic, asta o puie dimineață. Acum păpușul ar fost dat citat în alea, în la timp, la muntă. Și vreau să verific și cuibul ăsta, că nu știu cum zic dimineață și am asta. Acum, cum zic, eu mă gândesc că e mamă bună, cum am umblat cu aia, altă cu la cuib. Să văd ce are și aici. Mamă, ce are și aici. Au avut 10 puișori. Ia să-i scot afară și pe aștia să văd. Trebuie verificat cuibul. Ia, uite aici un secuiesc negru, ce-o fie aici, că e din secuiesc dată. Uite aici unul negru, 2, 3, mamica mă lasă, 4, 5, 6, 7, 8, mamă, dar cât are? 9, mamă, ăsta e mimicuț. 10. Mamă, că mai are unul. 11 pui. Vai, ferească Dumnezeu. 11 pui are asta. Poate să mai face selecție naturală la ei. Care apucă, uitați, cred că ăsta e mai micuț. O să se selecteze ei. Aici, cum zic, o duc 10 cu brio, mamica. Ce, mamica, ce? Și... să vedem ce mai așteptăm. Mamă, dar pe 11 fătat, mă, fată. Ăsta e masculul, 207, tata puilor care am văzut acum. Asta de hibrid. Aici iar avem pe costa de sus, cum zic, ăsta au căzut de sus, e puroi, o spart podeaua. Și pe data de 8 a fost montată, 8 decembrie, acum să vedem. Ceva cuib și-au făcut acolo în colț. Pentru următoarele promovări am finalizat adăpostul, adică e la penultimul clip care o să fie. Aici avem pașa asta californiancă. Uitați, are un smog de păr și pe acolo. Acolo în colțul ăla se vede și un pic de păr cum s-o smulz. Așteptăm și pe aia să puie, nu știu. Aici avem puișorii, unul de californian, unul de la asta neagră, asta de neagră e fetiță, dar nu mai știu care sunt, că stare asemănători. Au vreo 2 luni și ceva și ei. Cred că 2 luni și o săptămână, cam nu știu, pe 27, cred că a fost, nu mai știu cât a fost. Aici avem puișorii de la cadou, care l-am primit de la Ariel și Epre, să-l iei pe această cale. Așa a fost pe 3 decembrie. A fost piață.
Aici avem pui la șansă californiancă. Ieri au avut 3 luni de zile. Ați iepurat la 3 luni de zile. Aici păpușa s-a pus să-și facă cuib. Aici iepurile șmecher l-am dat ieri. Aici avem, cum vine știți, masculii. Din coace hibridul. Haicol cu californian. Aici e masculul de la Cluj. Aici trece înapoi la adăpostul de secuiești. Aici femeluță. Femeluță de la Bihor. Californianca cu puiuțe. Cu puiuții ei. Vreau să vă mai arăt o chestie. Asta să vină pusă normal pe ușă, pe plasă. Dar uite, le-am băgat aici într-o... Le-am dat câte o negresă. Le-am prins aici. Așa. Le-am prins aici câte perece. Să nu mai... tragă geare, se le dea pe jos. Așa șmecherașul ăștia. Așa e adăpătarea, prinsă pe ușă. Așa am tăiat o sârmă de asta, uitați, cred că și se vede. Ca să intre chestia asta. Trecem la următoarea, aici am altul fel de adăpătoare, asta e cu bilă, tot așa prinsă pe ușă, pus o sârmă pe după ea, aici așa cu bilă, iepurile vine aici și dă cu, da, vedem cum se vede în bilă asta, apa îi curge când, mă sperioasă până să obișnuiește cu mine. Aici am mama de secuiesc cu puișorii din tată californian. Ei au aici o depătare și ei la litru. Uite cât ori bugi dimineața. Dimineața le pun apă. Sala le pun apă. O să fac un clip. Am primit azi. M-a întrebat. Asta e de jumătate de litru. M-a întrebat un băiat pe Messenger că să le fac un clip despre... Nu știu cum o zis, pentru începători, cum să reține un iepure, cum să face. Uitați alță, pufoș, uitați cât fân și-au făcut risipă pe ei. Și lor rănitorile acolo. Măi, urâțelor. Așa, puiuți de secuiesc. Aici încă mai așteptăm un cuib. E soră cu asta care... O puia secuiește azi dimineață, soră de cui cu ea, și-o donat și acolo paie într-un colț, să vedem acum ce noroc o fi. Surprins pasta de jos, bea apă. De asta vorbeam de 209, mai așteptăm pe 11.91 iarăși, o donat și e. Ceva tot și-o tonat paia acolo, acum să vedem ce noroc am avea. Deci a venit pe Messenger, cum zic, zice să faci un blog cu sfaturi pentru cerpătorii de iepuri. Da, așa ce mă cerut să fac o promovare. Iar într-un comentariu am mai avut aici ceva discuție, zice, unde merge de sus. Păi, nu, aici boxa de sus are tavanul ei, plus de asta are pus un plastic, nu știu cum se vede, un plastic gros, păstă tot până în spate și acolo o să margă dejecțiile pe plasticul ăsta. Asta e o boxă de jos, asta care nu e plină, uitați aici cum e tavanul, tot e podit și păstă scândura asta e pus plastic, o să vă arăt și în spate cum arată. Între timp ce am terminat cu, încă nu terminasem cu filmarea, am venit în spate să vă arat. Am pus pe pauză, uitați aici deja o puiat în din 9 minute de când fac clipul și o puia deja. Și aici m-am dus în spate, vedeți? Aici așa pe să se curge cu mare distanță și curge pe plasticul ăsta, după cum se vede. Și dejecțiile număr pe aia la ziepuri. Asta ce am băgat acum. Uitați aici cum se vede cum o curs.
urina de sus, curge pe plastic, asta și merge jos. Așa e fână cum o curs pentru, cred că l-am pus eu mai rar. Așa. Și acum, nu știu, o să aștept și o să bag puică și înainte e o fata lângă cuipă. O să iau eu, nu știu cum să fac. Hai că încerc acum în direct, dar și dacă tot mis, să nu stresez tare. O să iau puică, numai cum am umblat și cu el alții. Nu știu cum fac cu ei. Eu și bag acolo, la fața ei. Acum, încercăm să vedem. Uite care asta n-am prins până acum, nici să filmez. Asta o vedeți în direct ce fac, i-am pus acolo un cuib. Acum să vedem. Asta chiar e fătare în live. Am mai văzut alții colegii mei care au filmat. Mamica, sper să își accepte notul ăsta. Mamă, cât are așa asta. Nu poate atât. Uite cum alinge. Hai să te deranjez mult cu blițul. Îl pun un pic de pauză. Că mă întorn apoi la ea, că unul rămas. Dar uite cum deja se trage acolo cât te cuib. Dacă vreau de să-l pun acum, dar uite cum se trage el acolo unde sunt și pe ăștelalți. Chiar nu, n-am mai asistat de mult la așa pe el indirect. Nu știu să-l ajut eu, să nu-l ajut. Nu știu să fac. Hai că deja e pe drumul cel bun. Acum mă gândesc, mai are și pe aici puf, să iau puful. Acum mult, nu știu, că trebuie să nu pună mâna pe când de fată, ați văzut? Am luat cu mâna agilitate, că nu mă duc să mă spăl la fiecare. Dar acum, de asta, depinde de fiecare puriță, că mulți asta. Ia uite că deja ajuns la cuib. Acum o să fie clipul mai lung, nu știu care, să vă uitați voi până aici. Am mai văzut și voi are întrebare pe Facebook, dacă poate să pună puf câinii mei, nu știu ce mării pe aici. Stați cu minți! Dacă poate să pună puf de la una la alta. Eu acum azi 2 ani am avut un caz care una a puiat acolo pe un grătar, că n-am știut că-s de-a puia. Și am pus puf, că aia nu s-a smuls, adică și dacă s-a smuls, s-a dus puful jos. Și am venit atât așa, am găsit o puiată, am luat pui cu tătul, i-am pus în altă boxă, de la altă iepuriță. Și bun, acum de asta depinde de fiecare iepuriță, să nu știu ce face acolo, cred că se curăță. Mai pui, dar pe unde, Doamne iartă, măcar și o grămadă de ei. Acum, asta o să fie un clip pe cinste. Asta o să fac aici, să-i acopăr eu. O să-i acopăr cu... Să rămșesc puful. Ei, nu știu, ori să ce face cu ei. Uite, asta alăptează. No, așa, moment, dănuțele... Nu prea e prins tot, dar... No. Asta mai are și mă puf pe aici aruncat pe jos, pe în cușcă. Mă gândesc că se mai smulge, dar o știu cum. Pun un pic de puf aici. Da, asta o să tot, tot ce paiele astea o să le adune. Mă gândesc că tot așa au făcut când am puiat și au adunat tot. Tot ce paiele, tot mizerii și au avut în boxă pe ei. Vă spun sincer, m-am gândit o grămadă de ori că am vrut să o dau, că prima dată ori muri pui la 20 de zile, nu cred că au avut lapte sau nu știu ce s-a întâmplat. Și am vrut sincer să o vând. Da, trebuie așa, las că o mai las, da, te las că o mai las. Și ultima dată, nu știu, mi-a avut o 5 sau 6, că nu mai știu cât au avut. Am și acum un pui de lea, un masculaș. A doua oară când o puia de ară au avut, tot așa 5-6, tot așa o cam puiat. Și acum v-ați văzut cât are și nici nu știu cât are, că măcar dacă număram când îi băgam în cuib. Dar o să-i... Cred că în sala asta nu-i mai deranjez. Mai pun numai puful ăsta așa un pic pe aici până le mai aranjez. Așa. Da, hai că m-am lungit cu voi cam mult. Am 14-15 minute clipul.
care o să se duce până aici, o să vă plictisesc 15 minute. Nu prea am făcut așa clipuri lungi, că știu că nu prea se uită lumea, că se plictisește rapid, după 2-3 minute iasă după filmare. Acum se curăță. Uite-te aici, Max, cum sunt. Max, nu-i foaie, Max. Ia să vedem asta, acum o gătat cu alăptatul. Merge și verifică. Dănuț, vă zice numai bine și sănătate. Aici închei cu puișorii de la așezat californiancă. V-am salutat, numai bine, ne vedem la următoarele noutăți la videoul Dănuț.